Seria Iubire, între ego și emoție autentică. Episodul 3. Iubirea și frica de abandon. Când iubim ca să nu fim lăsați și cum învățăm să rămânem, chiar și cu noi înșine. Poate n-a fost despre iubire, ci despre frica de a fi părăsit, despre disperarea aceea surdă care spune, dacă pleacă, ce mai rămâne din mine? Așa începe legătura, nu cu o alegere, ci cu o nevoie, cu un gol, cu un copil interior care plânge, te rog, nu mă lăsa. Nu e ușor să recunoști că poate nu ai iubit, ci te-ai agățat, că nu ai fost prezent, ci în alertă, că nu ai simțit bucuria iubirii, ci teroarea pierderii. Frica de abandon ne învață să iubim neliniștit, să controlăm, să citim semnele, să ne adaptăm până la uitare de sine. Când iubirea devine supraviețuire, facem orice să nu fim lăsați. Ne micșorăm, ne schimbăm, tăcem când arde, acceptăm când doare, rămânem când ar trebui să plecăm, nu pentru că iubim, ci pentru că pierderea ar însemna sfârșitul, nu doar al relației, ci al identității, al siguranței, al sensului. Dar iubirea nu poate crește în frică. Frica de abandon cere garanții, iubirea cere libertate. Frica vrea control, iubirea oferă alegere. Frica întreabă obsesiv, oare mă iubește? Iubirea spune blând, mă am pe mine, chiar și dacă nu mă alegi. Vindecarea începe când nu mai fugi, când te uiți în tine și spui, îmi e frică să fiu lăsat, dar nu o să mă mai părăsesc eu pe mine. Când rămâi cu golul, cu tremurul, cu neliniștea și nu încerci să o anesteziezi cu validare din afară. Când înveți să fii acasă cu tine, chiar și atunci când celălalt nu e. Atunci frica nu mai conduce și iubirea devine o alegere, nu o dependență. Întrebări pentru tine. Ce ai sacrificat de frică să nu fii părăsit? Pe cine ai lăsat să te piardă, doar ca să nu-l pierzi tu? În ce momente te-ai abandonat pe tine ca să fii iubit? Cum ar fi să rămâi tu, indiferent cine pleacă? Poate că n-ai fost lăsat doar de oameni, ci și de tine, în fiecare moment în care ai tăcut din teamă, în care ai cerut fără cuvinte, în care ai sperat că iubirea o să te salveze de tine. Dar acum știi, iubirea nu se cere, nu se imploră, nu se negociază, se oferă, se primește, se trăiește, în libertate, în prezență, în maturitate.